Doamnelor, domnilor, bună ziua! Arina Delcea sunt eu, începe Newsroom. Iată principalele subiecte. Autoritățile au anunțat 246 de noi infectări azi. Atenție la doar 4044 de teste. Ministrul Sănătății Nelu Tătaru avertizează că ar putea urma o triplare a cazurilor într-o singură zi. Și premierul Orban anunță că alocațiile nu se vor dubla nici măcar la anul, pentru că nu sunt bani în buget. Prim-ministrul spune că guvernul face totuși un grafic al măririlor. Și la această oră, doamnelor și domnilor, începe România în realitate pe realitatea.net. Invitatul lui Bogdan Muzgoci de astăzi este avocatul Gabriel Biriș. Îi vizităm, dar puțin mai târziu. Începem. Autoritățile au anunțat 246 de noi infectări azi. Atenție, la doar 4044 de teste, vă spuneam. Ministrul Sănătății Nelu Tătaru spune că am putea avea de-a face cu o triplare a cazurilor într-o singură zi. Cu detalii despre acest subiect vine chiar acum jurnalistul Realitatea Plus, Claudiu Popa. Te rog. Cu cele 246 de noi cazuri raportate, pe ultimele 24 de ore, ajungem pe teritoriul României la 24.291 de cazuri. Evident, asta înseamnă o scădere pentru că venim totuși după 5 zile în care am avut raportări consecutive de peste 300 de cazuri. Asta înseamnă astăzi, dacă am trage linie, că au fost înregistrate 11 decese pe ultimele 24 de ore, ceea ce înseamnă un număr total pe teritoriul țării de 1523 potrivit grupului de comunicare strategică. Există și o parte plină a paharului, desigur, de când a izbucnit pandemia în țara noastră și până în ziua de astăzi, 17.000 de persoane peste au fost declarate vindecate și externate. Dacă vă întrebați la terapie intensivă, în acest moment sunt internați 195 de pacienți. Să știți că în țara noastră încă se acordă amenzi sau sancțiuni contravenționale, bună oară, în ultimele 24 de ore, într-un cuantum de peste 250.000 de lei. Au fost ieri peste 70 de persoane care n-au respectat măsura izolării la domiciliu sau a carantinei și, în plus, hai să ne amintim, pe 22 martie 2020 a fost raportat în țara noastră primul deces cauzat de coronavirus. Ceea ce astăzi contează alături de aceste informații este mesajul Ministrului Sănătății, spune Nelu Tătaru, citez, transmiterea comunitară devine accentuată și ne apropiem de un moment în care o să vedem că avem dublare sau triplare de cazuri pe zi. Claudiu, mulțumesc. Premierul a pus cruce dublării alocațiilor. Alocațiile nu vor putea fi majorate nici măcar anul viitor, a spus Ludovic Orban. În plus, PNL va ataca la Curtea Constituțională legea prin care Parlamentul a respins amânarea dublării alocațiilor. Vă amintiți? Inițial, prim-ministrul spunea că vrea doar să amâne creșterea până la 1 august. Iată că acum datele s-au schimbat. Ne dorim creșterea alocațiilor, pe de altă parte dublarea alocațiilor este foarte greu de susținut financiar, atât anul în curs cât și anul viitor, când vom avea de asemenea foarte multe cheltuieli și vom stabili un grafic. Evident că ne dorim creșterea și alocațiilor, așa cum vom crește și pensiile. Renate Weber ar putea rămâne fără funcția de avocat al poporului. PNL a depus deja în Parlament sesizarea pentru revocarea ei. Liberalii reclamă că Renate Weber este apărătoarea pensiilor speciale și am citat aici. Weber se apără, spune că nu primește pensie specială. Corespondentul Realitatea Plus, Mioara Costin, a urmărit subiectul. Mioara, ce invocă cei de la PNL și spune-ne, te rog, și care ar fi procedura? Nu mi-aminte să se mai fi întâmplat, nu? Să fie revocat avocatul poporului. Bun găsit tuturor! Deocamdată avem și o dispută legislativă între PNL și avocatul poporului pe seama acestei pensii speciale pe care o încasează sau nu avocatul poporului, pentru că știm, Renate Weber a anunțat într-un comunicat de presă foarte scurt ce e drept, că potrivit legislației în vigoare, nici domnia sa și nici adjuncții săi nu încasează pensie specială. Pe de altă parte, într-un răspuns foarte recent al lui Florin Roman, liderul deputaților PNL, acesta anunță că potrivit legii 35 pe anul 1990 2027, avocatul poporului va încasa această pensie specială după ce își termină mandatul. Această sesizare pentru revocarea avocatului poporului din funcție a fost depusă astăzi deja de către liberali în Parlament. Există două motive pe care le invocă aceștia și trebuie să știm un lucru: pentru a fi revocat avocatul poporului trebuie să încalce Constituția sau alte legi. Concret, cei de la PNL susțin faptul că
Prin acea sesizare la Curtea Constituțională făcută de Renate Weber pentru impozitarea pensiilor speciale, Renate Weber se află într-un presupus conflict de interese pentru că și domnia sa, susțin liberalii, primește această pensie specială. Totodată mai există și acea activare a mecanismului împotriva torturii în spitale, sesizare pe care ar fi depus-o singură, susțin cei de la PNL. Procedural este destul de greoaie această procedură privind revocarea avocatului poporului și asta pentru că trebuie o aprobare de la comisiile reunite juridice, aprobare de la birourile permanente reunite și ulterior vot în plenul reunit și Cameră și Senat. Acolo, știm, liberalii au doar 20% din Parlament, prin urmare este greu de crezut că această încercare va avea și șanse de izbândă. Mioara, mulțumim pentru informații. Încătușare transmisă live pe Facebook. Un tânăr din județul Alba, care le reproșa polițiștilor că nu poartă măști și mănuși, a fost imobilizat și încătușat. Momentul filmat chiar de el a fost transmis live pe pagina de socializare. Aplică-mi eu! Live! Live! Întreaga scenă s-a petrecut pe o șosea din județul Alba. Tânărul fusese oprit de un echipaj de la rutieră, însă acesta a coborât din mașină și a început să le reproșeze polițiștilor că nu poartă măști. Doi agenți de poliție în plină pandemie, fără mască, fără mânuși, fără nimic. Ne acuză pe noi că încălcăm legea. Nu aveți mânuși, nu aveți mască. Nu aveți mânuși, nu aveți mască. Nici colegul de asemenea. Da, nu luăm niciun loc. Dați-ne sancțiunea și plecăm. Haideți, prezentați-vă aici numele dumneavoastră. Numele dumneavoastră. Da, nu mă împingeți, nu mă împingeți. Numele dumneavoastră. Numele dumneavoastră, vă rog. Numele dumneavoastră, că vă cunosc oricum. Vă cunosc oricum și o să vă fac plângere. La un moment dat, bărbatul s-a pus în fața mașinii de poliție și a refuzat să se dea la o parte. Atunci, cei doi polițiști au coborât, l-au imobilizat și l-au încătușat. Nu plec de aici, dar nu plec de aici. Dar nu, dar legați-mă. Puteți să mă legați. Dar alo, m-ați lovit cu ușa. Nu vă scuze. Vă asumați răspunderea. Luați mască și mănuși, băieții, că e pandemie. E pandemie, domnule. Dacă ești de pe Valea Mare și ești tare, ia mască, frate, că e pandemie. Și pentru poliția română trebuie mască și mănuși. Tânărul a fost amendat cu 1000 de lei pentru tulburarea ordinii publice. Reprezentanta României la Eurovision, Roxanne, a fost agresată de iubit în propria casă. Artista a obținut în instanță un ordin de protecție pe numele bărbatului după ce, de curând, a sunat la 112 în toiul nopții. Corespondentul Realitatea Plus, Ana Maria Păun, știe mai multe. Ana, ce obligație are de respectat tânărul? Bun găsit, Arina, bun găsit, doamnelor și domnilor. Tânărul trebuie să stea la o distanță de 500 de metri față de artistă. De asemenea, nu are voie să se apropie nici de locuința acesteia, dar nici de locul ei de muncă. Totul după ce pe data de 8 iunie bărbatul ar fi fost violent cu artista. S-ar fi întâmplat în jurul orei 4, când aceasta a sunat la 112 și a reclamat acest incident, a reclamat faptul că bărbatul ar fi fost violent cu ea. Apoi, pe data de 17 iunie, artista a reușit să obțină acest ordin de protecție prin care, așa cum vă spuneam, bărbatul nu are voie să se apropie de ea și, în așa fel, ea va rămâne în siguranță. Vă reamintesc că faptul că Roxanne a devenit celebră în urma participării la un concurs de muzică și, respectiv, vorbim aici de Eurovision, de etapa națională pe care a și câștigat-o și urma să ne reprezinte în Olanda la faza europeană. Însă n-am mai apucat să ajungă la acel concert și asta pentru că a apărut pandemia cu noul coronavirus și concertul a fost anulat. Ana, mulțumesc. Momente cumplite pentru două tinere din Buzău. 3 indivizi mascați au intrat peste ele în apartament, le-au bătut și le-au imobilizat, după care au fugit cu mai multe bunuri. 2 dintre agresori au fost reținuți, iar cel de-al 3-lea este căutat în continuare de oamenii legii. Corespondentul Realitatea Plus, Dana Constantin, are detalii. Bun găsit, Dana! Cum s-a petrecut agresiunea? Ce știi? Bun găsit!
Cele două fete locuiau împreună într-un apartament din bloc și au trecut prin momente de coșmar în momentul în care s-au trezit că trei indivizi intră practic peste ele în casă. Ele au reușit totuși să sune la 112 și le-au spus polițiștilor că au fost deposedate prin violență de mai multe bunuri de cei care au intrat peste ele în apartament. Polițiștii au reușit să identifice și să-i prindă pe doi dintre făptași. Sunt tineri de 20, respectiv 21 de ani. Ei au fost reținuți pentru 24 de ore. Acum polițiștii îl caută pe cel de-al treilea bărbat. O parte dintre bunurile furate au fost recuperate. Dana Constantin, mulțumesc. Zeci de localități din 22 de județe sunt în acest moment inundate. Numai în ultimele 24 de ore, pompierii au intervenit să scoată apa din peste 200 de curți. Cantități uriașe de apă au căzut și în Bihor și Suceava, iar oamenii au fost avertizați prin mesaje RoAlert. Un pârâu umflat de ploile torențiale a rupt o cale ferată din Gura Humorului, iar circulația trenurilor a fost blocată. Totodată, hidrologii anunță că râul Timiș este sub cod roșu de inundații. Apa de pe versanți a adus tone de mâl și bușteni peste o porțiune din calea ferată. Incidentul s-a petrecut între Voroneț și Gura Humorului. Mai multe trenuri de călători au rămas blocate. A venit apa de acolo, de la podest, a venit pe ei, Mai mulți angajați CFR au muncit câteva ore pentru a debloca șinele de cale ferată. Între timp, călătorii au fost preluați de microbuze și duși la destinație. Ce s-a întâmplat cu călătorii? Au venit un microbuz și i-a luat și i-a dus până la capăt. Tot în județul Suceava, în localitățile Frasin și Dorotea, apa a inundat 20 de curți și mai multe case. De aici am scos cu gălețile și au ieșit șparea. Au început să spune, să spulgere și ploaie, s-au umflat aici un râu. Au intrat în grădină, au noroc că am mai scos gălețe de 4 persoane. Avem cele mai mari probleme în orașul Gura Humorului și în localitățile din apropierea acestui oraș. Vorbim de Dorotea și Frasin. În momentul de față, intervenim pentru evacuarea apelor din curți. Apa s-a revărsat, a intrat chiar și în casele și anesele oamenilor. În județul Constanța, după ploile torențiale, canalul colector din satul Runcu s-a umplut și a deversat. Mai multe gospodării au fost inundate, la fel și curtea școlii. Mai multe curți au fost inundate și în Piatra Neamț, a plouat torențial 10 de minute, iar canalizările nu au mai făcut față. În ultimele zile, inundațiile au ajuns la un nivel record, anunță Ministerul Mediului. Caz revoltător la Neamț. Magistrații au eliberat doi bărbați care au obligat o fată de doar 13 ani să se prostitueze. Am zice că probele erau elocvente pentru că scenele au fost filmate de proxeneți și postate apoi pe internet. Corespondentul Realitatea Plus, Mariana Postoaie, ne spune mai multe. Mariana, cum de-au luat judecătorii decizia asta în condițiile în care în ultima vreme au tot apărut în spațiul public noi discuții despre aceste eliberări? Bun găsit! Două persoane sunt acuzate că în perioada septembrie 2019-iunie 2020 au obligat o copilă de doar 13 ani să se prostitueze. Banii ajungeau în totalitate la cei doi inculpați din dosar. O femeie și un bărbat sunt acuzați de șantaj, proxenetism, dar și pornografie infantilă. Cei doi, în schimb, nu au fost reținuți, ci au primit control judiciar pentru o perioadă de 60 de zile, pe motiv că nu reprezintă un pericol social. Fetița primește acum și consiliere psihologică. În acest dosar, 6 persoane au fost audiate, însă magistrații au emis capete de acuzare doar pentru 2 persoane.
A fost Mariana Apostoaie. Achiziții controversate făcute de iubita lui Liviu Dragnea, asta după ce fostul șef PSD a ajuns la închisoare. Irina Tănase și-a cumpărat un apartament care a costat peste 200.000 de euro, chiar în buricul capitalei. Tânăra a mai luat 2 terenuri cu acces la lac în județul Ilfov, asta potrivit unei investigații Rise Project. Corespondentul Realitatea Plus Călin Cociș ne spune mai multe. Călin, cât au costat terenurile? Bună ziua, bine v-am găsit! Prima bucată de teren a fost cumpărată în martie 2019 de Irina Tănase și a costat 60.000 de euro. Cea de-a doua bucată a fost achiziționată spre finalul anului, în luna noiembrie, și a costat peste 40.000 de euro. În total, cele 2 terenuri au peste 8.500 de metri pătrați și sunt situați într-o zonă liniștită, aproape de lac, în satul Piscu, din județul Ilfov. Pe de altă parte, tot spre finalul anului trecut, deci după ce Liviu Dragnea a ajuns în spatele gratilor, Irina Tănase a cumpărat un apartament scump de peste 260.000 de euro în centrul capitalei, chiar aproape de Parlament. Potrivit jurnaliștilor de la Rise Project, acest apartament are peste 170 de metri pătrați, dispune de un garaj de 47 de metri pătrați, dar și de un alt teren de peste 250 de metri pătrați. Întrebată de jurnaliști, Irina Tănase s-a limitat la a spune că toată achiziția a fost una legală. Trebuie menționat faptul că Irina Tănase și-a deschis anul trecut un birou de mediator, iar anterior a lucrat la stat, a fost secretara lui Liviu Dragnea, iar în declarațiile de avere depuse la momentul respectiv s-a limitat la a trece salariile de bugetar, fără să menționeze conturi sau alte proprietăți. Călin, mulțumim pentru informații și discutăm subiectul chiar acum cu jurnalistul Dan Bucura. Bună ziua, mulțumesc că ați acceptat invitația noastră. Dan Bucura, o fată de 27 de ani, mediator de profesie, achiziții de 350.000 de euro anul trecut. Sunt achizițiile, de fapt, ale lui Liviu Dragnea din închisoare? Bună ziua, în primul rând. Da, am urmărit și eu cu foarte mare interes și cu hârtia și pixul în față, să spun așa, investigația colegilor de la Rise Project și concluzia nu poate fi decât cea pe care ați enunțat-o un pic mai devreme, fiindcă știm cu toții că, dincolo de faptul că avem într-adevăr și exemple de tineri care la 27 de ani își pot permite să cumpere un apartament de 50, 100, 200.000 de euro, însă sunt puțini acești oameni și sunt oameni care au într-adevăr urmele banilor pe care ei i-ar fi produs. În cazul domnișoarei cu pricina, cu certitudine veniturile domniei sale nu pot acoperi aceleași sume. Paradoxul este însă că nici veniturile lui Liviu Dragnea nu acoperă aceste sume. Liviu Dragnea, cum bine știm, exceptând micile afaceri pe care le-a avut pe numele interpușilor de la fiu și alții prieteni cu care chipurile n-are aproape nicio treabă, a fost eminamente un funcționar la stat. Liviu Dragnea a lucrat numai la stat. Deci nici la Liviu Dragnea, dacă luăm la puricat declarațiile de avere ale ultimilor ani, nu o să găsim sumele acestea disponibile pentru a se face investiții. Așa că cele 2 elemente sunt mai mult decât simple și mai mult decât argumentate pentru ca orice funcționar din cadrul ANAF-ului, dacă se va găsi vreo unul să vrea să facă acest lucru, fiindcă eu cred că până acum trebuiau de mult să facă oamenii ăștia, să deschidă o cercetare și să tragă concluziile. Fiindcă, din câte știu eu în România, nu există varianta ca bani nedeclarați să-i poți introduce în circuitul fiscal fără ca cineva să te întrebe de unde ai. Am urmărit și replica domnișoarei la întrebările reporterilor atunci când oamenii din punct de vedere deontologic au mers să-i bată la ușă și dânsa am văzut că se prevala de statutul pe care l-ar avea de persoană nepublică sau o persoană, o anunț pe această cale pe domnișoara cu pricina că inclusiv statutul său acesta fără acte, să spunem, de consoarta lui Liviu Dragnea îi conferă statut de persoană publică. Îmi pare rău, poate nu știa lucrul ăsta, dar îl comunicăm noi acum. Așa că ideea asta de a spune ce mă întrebați pe mine și dincolo de asta, mai mult, ca să mergem până la capăt, chiar dacă nu ești persoană publică, repet algoritmul de mai devreme, ești obligat în țara asta, pe legile actuale, să spui de unde ai o sumă mai mare de 10.000 de euro. Aici vorbim de sute de mii de euro. Cred că domnii de la
fisc, de la finanțe, ar trebui să se sesizeze. E adevărat că acolo încă mai este o doamnă pe numele său, Călugăreanu, pusă pe vremea când Liviu Dragnea era în putere, dar asta nu înseamnă că sub dânsa nu pot fi controlorii la ANAF care să ia acest dosar la puricat. Da, și pentru că nu ne putem abține, știm cu toții că lui Liviu Dragnea îi place să pescuiască și am văzut că 2 din terenurile cumpărate de Irina Tănase sunt în Ilfov, undeva lângă lac, unde înțeleg că chiar se face pescuit sportiv. Oare se pregătește Liviu Dragnea pentru ieșirea din închisoare? Acum, ne limităm la ceea ce scrie în acte. Achizițiile au fost făcute eminamente de domnișoară. Dacă Liviu Dragnea, când va ieși din pușcărie, va găsi de cuvință, sau doamna Irina Tănase, dacă va găsi de cuvință să se lege și prin niște acte de Liviu Dragnea, atunci putem vorbi de faptul că acele terenuri sunt și ale lui. În momentul de față, o tânără domnișoară de vreo 27 de primăveri, sper să nu greșesc, pe aici era, 27-28, este proprietara acelor bunuri. Din punctul meu de vedere, dânsa are de dat explicații, cel puțin la faza asta. Că noi bănuim cu toții că n-avea de unde să aibă acești bani și că poate ei au venit pe altă sursă, asta deja e treaba altor instituții, dar în primă fază ANAF-ul este cel care trebuie să investigheze și inclusiv pasiunile piscicole ale tinerei amintite mai sus. Vedem ce investigații se fac, urmărim. Dan Bucura, mulțumim pentru comentarii. Doamnelor și domnilor, așa cum v-am promis, mergem acum într-o ediție specială România în realitate pe realitatea.net. Invitatul lui Bogdan Muzgoci este avocatul Gabriel Biriș. Bogdan, te urmărim! Bun găsit tuturor! Într-adevăr, alături de mine este avocatul Gabriel Biriș, unul dintre oamenii care a criticat de-a lungul ultimilor ani cel mai aspru instituțiile care se ocupă în România de fiscalitate și care gestionează diverse Da, să spunem subiecte. Că nu numai le-am criticat. Nu numai le-ați criticat, dar și încercat la un moment dat să-i îndreptați. Vorbeam mai devreme că aș vrea să ne întoarcem și să subliniem anumite lucruri de unde am pornit în 2019, pentru că noi astăzi vorbim de o revenire a economiei pentru care se fac în acest moment calcule, dar haideți să vedem de unde am plecat, pentru că, așa cum spuneam mai devreme, am plecat de la un consum care crescuse cu peste 7% anul trecut și o producție industrială care a scăzut în 2019 cu 2,3% pentru prima dată din 2010, ultimul an de criză. Și un deficit bugetar de 4,6% și investiții atât ale statului cât și private la minime istorice. Deci am plecat de la o poziție foarte solidă. Exact. O poziție foarte solidă la care, teoretic, ar trebui să revenim. Ce înseamnă în momentul de față revenirea economiei? Înseamnă să revenim în acel punct în care oricum aveam deja mari probleme sau poate am putea să-i spunem o ajustare? Cum s-ar numi mai corect? Eu cred că ar trebui să ne folosim de criza asta ca să începem să facem lucrurile un pic altfel decât le-am făcut. Vedem deja niște semnale, l-am văzut zilele trecute pe premier, tot inaugurând șantiere noi. Ceea ce e foarte bine. Autostrăzi. Deci viitorul nostru, ca să fie bun, trebuie să ne apucăm foarte serios să investim în infrastructură. Că fără infrastructură nu se poate dezvolta economia, că trebuie să duci pe undeva și marfa pe care o produci, dacă vrei să o produci. Trebuie să te poți, dacă vrei să dezvolți turismul în țară, că avem așa o țară frumoasă, trebuie să nu stai câte 5 ore ca să ajungi de la Comarnic la... Deci tot legat de infrastructură. Da. Iarăși, cred că trebuie să ne uităm foarte serios și la capitalul uman și să... Pe care l-am pierdut în anii trecuți. Și pe care îl irosim acum, pentru că adică trebuie să începem să investim serios în educație și cu cât mai devreme, cu atât mai bine. De ani de zile deja vorbim de politici publice serioase în domeniul educației timpurii, adică creșe. Nu știu câți oameni înțeleg că 80%... Noi când ne naștem cu neuronii acolo, dar fără legături prea multe între ele. Sinapsele astea se fac din învățat, din experiențe. Da? Până la 3 ani, 80% din sinapse s-au făcut. Deci am identificat un al doilea punct în care ar trebui făcute investiții. Educație. Până la 5 ani s-au făcut 90%. Ca să suplinești ulterior o dezvoltare redusă a numărului de sinapse, costurile sunt foarte mari.
de ce să nu începem să lucrăm împreună pentru refacerea sistemului de creșe? Există în Parlament de mai bine de un an. A trecut de Senat prin aprobare tacită. Era cât pe ce să fie respins, că oamenii nu vor să priceapă că țara asta are niște priorități altele decât lupta lor politică pe pensii și alocații. Un proiect care să permită angajatorilor să plătească pentru creșa sau grădinița copiilor angajaților și să-și deducă din impozite. Pentru că, evident, dacă plătește, până la urmă asta ar trebui asigurată conform și Constituției și legilor țării, ar trebui asigurată de stat învățământul public. Învățământul privat ar trebui, în contextul actual, să fie doar o alternativă. Dar învățământul public este o obligație a statului. Păi dacă ei nu sunt în stare, hai să o facem împreună. Din păcate, proiectul are și un nume, PLX 198, s-a blocat în Parlament pentru că are un aviz negativ de la guvern, ghiși de la care? De la Dăncilă, pe care nu s-a plecat nimeni să-l schimbe. Să vedem, poate totuși s-o rezolva și problema asta într-un... că poate găsim ceva energie să nu mai vorbim doar de pensii și... Da? Sunt foarte importante și pensiile. Da, dar cine le plătește? Importante. Ce vreau să ajung? 44% din tinerii noștri de 15 ani sunt analfabeti funcționali. De asta spuneam mai devreme, numai că am pierdut resursă, că am pierdut mai mulți cetățeni prin emigrație decât în războaiele, primul și al doilea război mondial. Singura țară din lumea asta care are pierdere de populație prin migrație mai mare decât noi este Siria, care trece printr-un război oribil. De ce? Pentru că oamenii nu au oportunități aici, nu au speranță. Da? Deci, pierdere de forță de muncă calificată în special. Da? Doi, ne batem joc de puțina resursă pe care o avem, adică tinerii pe care nu educăm. Din păcate se întâmplă asta în România. Discutăm în continuare și vă provoc la o discuție serioasă legată de pensii, pentru că aceste pensii, aceste măriri de pensii au fost de-a lungul timpului discutate fix în perioade de criză, apropiate de alegeri, iar deciziile luate legate de aceste pensii n-au fost întotdeauna cele mai bune, dacă ne aducem aminte momentul 2008, despre care discutam mai devreme. O să ne luăm la revedere acum de la telespectatorii Realitatea Plus, pe care îi invit să rămână o parte dintre ei. Cine își dorește să fie alături de noi, suntem pe realitatea.net live acum. Vă așteptăm. Arina? Da, Bogdan, ne împărțim. Acum e clar, aveți un dialog foarte interesant acolo. Puteți să intrați pe realitatea.net, să deschideți laptopul, dar nu opriți televizorul, pentru că vorbim în continuare despre o condamnare în premieră în Poliția Română. Da. Un polițist a primit închisoare cu suspendare pentru că a bătut un bărbat într-o secție de poliție din capitală. În plus, judecătorii au decis și că bărbatul nu trebuie să-și mai facă meseria. Colegul meu, Adrian Bujoică, vine cu amănunte. Adrian, cum arată decizia instanței? Bun găsit, bărbatul a fost condamnat la 10 luni de închisoare cu suspendare. În schimb, judecătorii au hotărât că acesta trebuie să muncească și 60 de zile în folosul comunității. Mai mult decât atât, aceeași decizie a magistraților arată faptul că el nu mai trebuie să rămână în continuare în funcție. Pe de altă parte, trebuie să plătească în același timp și daune de 10.000 de lei celui pe care l-a agresat în secția de poliție. Vorbim de un incident care a avut loc în anul 2015, atunci când victima a fost ridicată de pe stradă de polițiști, a fost condusă la secție, amendată cu aproximativ 200 de lei, însă în același timp unul dintre oamenii legii a decis că trebuie să-i aplice și o corecție fizică bărbatului. Evident, după acest eveniment, el a fost cel care a dat în judecată polițiștii și acum, iată, a avut câștig de cauză. Trebuie spus în același timp că este o decizie în primă instanță și ea poate fi atacată cu apel. Adrian, mulțumim pentru informații. Alertă pe drumul național 1. Un autocar plin cu pasageri a luat foc în această dimineață în apropiere de Azuga, dar vă dăm detalii despre acest subiect mai târziu. Acum mergem la Palatul Victoria. Declarații Ludovic Orban. Să-l ascultăm. În care noi nu mai avem plan de urbanism general și soluția la care a apelat Primăria Capitalei e să adopte PUZ-uri de sector, planuri de urbanism zonal pe sector, ca și cum sectoarele ar putea să gândească global direcțiile de dezvoltare urbanistică la nivelul întregului București. Din păcate, Bucureștiul și multe alte orașe, care din păcate au fost administrate de cei de la PSD, sunt în comuna primitivă și n-au nicio legătură cu ceea ce înseamnă conceptul de Smart City.
Iar aici va trebui să facem pași accelerați. 27 septembrie va fi o dată în care cetățenii în fiecare comunitate locală vor putea să voteze pentru administratori inteligenți, pentru administratori care să aibă viziunea și capacitatea de a introduce toate soluțiile inteligente posibile pentru a crește calitatea vieții. Închei această intervenție prin a vă spune că la nivelul guvernului ne străduim, sincer, ne străduim să recuperăm timpul pierdut. Din păcate, aplicațiile care le avem pe marile sisteme, sistemul de sănătate, sistemul de pensii, muncă și protecție socială, marile aplicații pe care le avem pe ordine publică, pe finanțe, de fapt mai mult nu avem decât să avem aplicații, sunt foarte obosite, îmbătrânite, nu funcționează, nu sunt interoperabile, nu pot fi accesate, de exemplu, de reprezentanții administrațiilor locale și este clar că și administrația centrală are nevoie de o schimbare rapidă în această direcție, în sensul digitalizării și în sensul introducerii de soluții inteligente, de sisteme de administrare care să determine cu adevărat un acces ușor la orice drept, la orice facilitate, la orice serviciu care este furnizat de administrația centrală. Da, l-ați ascultat pe Ludovic Orban de la Palatul Victoria într-o dezbatere despre soluțiile inteligente care pot fi găsite pentru orașe și a profitat de moment premierul să amintească de alegerile locale de anul acesta, 27 septembrie, când speră el ca liberalii să câștige multe primării și să încerce să schimbe lucrurile în orașele din România. Mergem mai departe acum. Vă spuneam mai devreme, a fost alertă pe drumul național 1 pentru că un autocar plin cu pasageri, 26 în total, a luat foc în această dimineață. Din fericire, toți au reușit să iasă la timp. Autocarul se îndrepta spre Arad. Pe DN1, în dreptul stațiunii Azuga, a fost cuprins de flăcări. În total, 47 de oameni se aflau la bord când a izbucnit incendiul. Printre cele 47 de persoane se aflau și 2 minori, de 9, respectiv 12 ani și o gravidă în 7 luni. Toate persoanele au fost evaluate medical, însă au refuzat transportul la spital. Traficul pe drumul național 1 a fost blocat pentru ca pompierii să stingă flăcările. Toți pasagerii au fost preluați de un alt autocar până la destinație. Din primele informații, focul a pornit de la motor. Autocarul a fost distrus aproape în întregime. Schimbăm registrul acum. Românii au luat cu asalt litoralul grecesc chiar din secunda 0 de la relaxarea restricțiilor. Halkidiki și Tasos rămân stațiunile favorite. Mulți aleg hoteluri exclusiviste, de 5 stele. Corespondentul Realitatea Plus, Nicoleta Cuculescu, se află chiar în Grecia, deci într-o transmisiune specială. Bună dimineața, Nico! Cum sunt întâmpinați turiștii? Ești pe plajă acum, te invidiezi, e și soare. Ce ne spui? Bună ziua, Irina, bun găsit tuturor. Da, sunt pe plajă în aceste momente. Este soare, din fericire. Turiștii au noroc și se pot bălăci puțin în apă. În aceste momente plaja este destul de liberă pentru că aici, în Grecia, la această oră, de obicei oamenii fie se odihnesc, fie sunt la masă. Însă trebuie să vă spun că de dimineață plaja a fost plină și de asemenea și seara plaja este plină de turiști. Sunt foarte mulți turiști români. Iată că la câteva zile după ce s-au relaxat restricțiile, turiștii au ales să vină în vacanță. Am și vorbit cu câțiva dintre ei și am întrebat de ce preferă Grecia, care e diferența dintre Grecia și România și au spus ei că nu se compară plaja de aici și apa curată cu cea din România, dar și condițiile de cazare sunt diferite și da, spuneai bine, aleg turiștii hoteluri exclusiviste, hoteluri de 5 stele, asta pentru că au foarte multe facilități acolo și preferatul lor rămâne micul dejun acolo unde de obicei mâncau la bufet suedez. S-au schimbat aceste lucruri datorită pandemiei. Oamenii nu se mai pot servi singuri, ci sunt angajați care le pun în farfurie fix ce vor. De asemenea, sunt reguli stricte peste tot. Trebuie să vă spun că am întâlnit plaje acolo unde turiștii nu aveau voie să intre până nu li se măsura temperatura și până nu se dezinfectau pe mâini. Repet, pe plajă, pe nisip în aer liber, li se lua temperatura și se dezinfectau pe mâini. Mai mult decât atât, la hoteluri, nimeni nu intră până nu le este măsurată temperatura, până nu se dezinfectează pe mâini. Toți angajații poartă măști. Aici
în Grecia este o regulă puțin diferită față de România. Doar angajații teraselor, hotelurilor, magazinelor poartă măști. Turiștii și localnicii nu sunt obligați să o poarte nici în spații închise, doar în mijloacele de transport în comun. Însă toată lumea respectă aceste reguli, sunt foarte stricți la reguli. Așadar, iată, s-a deschis sezonul estival, românii sunt așteptați aici în vacanță să vină, să se distreze pentru că este soare și, spun reprezentanții hotelieri, este foarte sigură zona. Da, cu sau fără restricții, marea aduce bucurie. Nico, mulțumim pentru imagini, pentru informații, te mai așteptăm și în jurnalele următoare. Deocamdată vorbim despre un caz șocant în județul Prahova. O fată de preot este judecată pentru tentativă de omor după ce a fost acuzată că și-a bătut cu bâta de baseball colega de apartament. Agresiunea s-a petrecut într-un bloc din Ploiești, acolo unde cele două adolescente stăteau cu chirie. Fetele au avut un conflict spontan care a degenerat. Atunci, fata de preot a luat dintr-un dulap un spray lacrimogen și a pulverizat spre față victimei, după care a luat o bâtă de baseball și a lovit-o de mai multe ori. Victima a reușit să scape din apartament și să ceară ajutor. Ea a fost apoi internată mai multe zile în spital. Tânăra violentă are 19 ani și este judecată în stare de libertate. Ea riscă o pedeapsă de până la 10 ani de închisoare dacă va fi găsită vinovată, bineînțeles. Candidatul PNL-USR la Primăria Capitalei a depus plângere penală după ce spune că a fost boicotat cu mașini de gunoi. Nicu Șordan îi acuză pe primarul sectorului 5, pe șeful poliției locale și pe cel al companiei de salubritate că au încercat să împiedice desfășurarea conferinței susținute de el în urmă cu câteva zile.